ce sunt acolo, eu trebuie să reprezint pe toți cetățenii, indiferent de etnie, de religie, de culoare politică, pe mine mă interesează să nu fim altfel tratați decât cetățenii din alte state. Și mă doare sufletul când văd că suntem tratați altfel, din multe puncte de vedere. Și din punct de vedere al drepturilor salariale, și din punctul de vedere de asistență sanitară, și din multe puncte de vedere. Dar e corect dacă ne închide să avem și noi niște drepturi salariale. Deci nu suntem cuprinși cu nimic. Deci aici este adresa mea de mail de la Parlamentul European. Îmi trimiteți niște lucruri mai concrete. Maria.Grapini e acolo și mobilul. Da? E, cred că față versul românește și asta. Și fac prima scrisoare doar cu atât, că am văzut cu ochii mei, am fost aici, am discutat cu liderii de sindicate, am discutat cu oamenii. Sunt două lucruri la care trebuie să răspundă. Unu, urgent trebuie să achite drepturile salariale. Doi, să vă prezinte, dumneavoastră, salariaților, bineînțeles și conducerii, viziunea lor legată de funcționare. Pentru că e un amalgam aici. Deci nu vă poate amesteca cu minele, nu poate să zică Uniunea Europeană ne-a zis să oprim. Noi mai avem o problemă cu acest guvern, lipsa de transparență. Se ia o decizie. Noi am aflat acum 2 zile că se încearcă scoaterea cu 3 grupuri și funcționarea pe gaz mai departe. Da. Am aflat de la administratorul judiciar, care reprezintă interesul creditorilor, nici măcar a nostru. Avem o lipsă de transparență la nivel ministerial. Noi am bătut drumul către București de mai multe ori și am cerut, am mers cu soluții. Adică această centrală are soluții. Ni se spune că nu suntem... Da, ni se spune din noiembrie. Ni se spune că nu suntem conform la condițiile de mediu. Avem tot din noiembrie anul trecut un test de ardere reușit pe un cărbune fără sulf. Și nu mai necesită instalație de desulfurare funcționarea pe acest tip de cărbune. Încercăm de un an aproape... Trebuie să le înțeleagă decidentul ăla care decide, trebuie să priceapă cred că la Ministerul Energiei ar trebui să fie și câțiva care înțeleg energie, că de-aia sunt acolo. Noi la ei ne-am dus cu soluțiile și practic se refuză trecerea pe acest tip de combustibil, care este o perioadă tranzitorie până trecem pe alt tip de resursă. Ni se spune că se construiește un grup... Asta spune și Uniunea Europeană. Nu poți așa, gata, am oprit și... Avem aviz favorabil în Ministerul Energiei dat de anul trecut, din primăvară, pentru construirea unui grup cu o firmă japoneză de 350 de MW pe gaze naturale, cu finanțare de 85%, studiul de fezabilitate făcut pe banii guvernului japonez, oprit în Ministerul Energiei, nu-l scoate nimeni de acolo. Deci are avizele CT-ul de la Mintia, de la Complexul Energetic Hunedoara, de la Minister, din 22 mai 2019 și este oprit acolo, pentru că se vrea construcția cu o firmă românească pentru a se putea face construcția cu cine trebuie, la banii care trebuie și o să ajungem cu un grup energetic ca și la Iernut, unde deja s-au depășit costurile, pentru că este făcut tot cu firma românească, cu Romgazul și termenele, o să ajungem cu un grup energetic mai scump în toată Europa, cel mai scump din Europa, acum am ajuns cu kilometri de autostradă. Deci eu n-am nimic să lucreze cu dacă vine... Problema este că trebuie să analizez eficiența. Dom'le, dacă cu cealaltă firmă eu pot să fac mai eficient și mai solid, mai sustenabilă investiția, o fac cu aia. Eu vin din business privat, eu nu am ales pe ochi frumoși, totdeauna alegeam ce mi-aduce la început le alegem și sunt cele mai ieftine și când terminăm kilometrul de autostradă se dovedește că a fost cel mai scump. Adică până la urmă, dacă firma japoneză vine și spune îți dau 85%, adică îți fac grupul pe credit furnizor, tu neavând bani și tu îl dai deoparte și ai bani să faci statul român, ai tu bani să faci pe banii tăi, probabil sunt, nu avem o chestie, dar acestea sunt doar promisiuni, deci ceva ce era cert, semnat, parafat, a fost oprit, stă în sertarul Ministerului Energiei din 22 mai 2019 și ni se tot promite că se va face un grup cândva. Noi vrem să facem tranziția asta a decarbonificării, pe care o înțelegem și toți cred că vrem mai curat. Ca să sintetizez, să pot să scriu eu o scrisoare. 1. Până acum n-a venit nimeni la fața locului de când sunteți în această grevă, da? Din Ministerul guvernamental. Guvernamental, evident. 2. Într-adevăr, nu sunt la zi drepturile salariale și 3. Nu vi s-a prezentat o soluție, pentru că nu trebuie să rezolvăm punctual acum și gata, că peste 2 luni iară n-aveți dreptul salarial. Corect. Nu vi s-a prezentat o soluție, deși, din punctul dumneavoastră de vedere, există soluții tehnice, da? Astea sunt lucrurile care le pune în sinteză. Mi-a părut bine, trebuie să intru în comisie la Bruxelles, deci nu mai